În videoclipul trecut cu unboxing la tastatură, v-am spus că va urma și un unboxing cu căștile, iar cei care au așteptat să vadă unboxing-ul la căști vor vedea mai rapid ca și vineri pentru că am schimbat data. Salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Azi, cum v-am și spus, o să facem unboxing la căștile Logitech G335. Prima dată am spus că o să-l fac vineri, dar m-am răzgândit și am zis că să-l postez mai rapid și vineri va apărea un nou videoclip sau dacă nu chiar mâine din nou cu noua mea kendamă și cu niște scheme. Bun, hai să ne mai trecem la alte discuții. Dați vă rog like și subscribe vă rog pentru că mă ajută foarte mult. Și să începem. Căștile acestea nu le-am cumpărat, le-am cumpărat deja de vreo aproape 2 săptămâni, că am zis ca să nu fac atunci unboxing și am zis prima dată să le încerc, să văd cum funcționează, să vă spun. Va urma și am să vă spun după ceva timp și la tastatură dacă este bună și merită să vă cumpărați. Cam aceasta este cutia, este și deschisă, deja nu mai e nimic înăuntru, am să vă mai arăt și ce mai avea ea până înăuntru. Cam așa este cutia, pe spate aici aveți instrucțiuni, nici nu știu că am scris în engleză, microfon tot, pe aici vă mai arată, jos alte chestii în română sau chestii de astea de la peste tot, peste. Aici scrie că aici pe partea asta scrie că compatibile cu PC, Xbox, PlayStation, Nintendo și mai multe. Ok, în continuare în cutie am avut această cutie unde erau și căștile puse cu tot cu cablu și atâta, nu e goală, nu mai are nimic pe aici. Mai are un manual de instrucțiuni, nu l-am este pe mai multe limbi. Nu l-am deschis, nu m-am uitat peste el, așa cred că e pe mai multe limbi. Nu m-am uitat peste el. Iar acum să scoatem căștile, că le-am aici în calculator. Opa, așa. Și cam acestea sunt căștile de la Logitech G335, mă tot încurc. Aici și scrie deja, ca să dau lumina mai tare, dacă vedeți. Are și un microfon aici care este rabatabil, cam acesta este maximul și el foarte flexibil în ce parte doriți, vedeți. Acum fac așa și tot așa stă la aceeași distanță. Foarte bun și acest microfon. Căștile au, dacă o puteți observa, o tragere aici, dacă observați. De aici se pot mări mai mult, pe cum vreți, și cumva ele, când stau în modul standard, adică așa, compacte, cumva la ăsta se cam mișcă. Vedeți, cumva se cam mișcă acesta. Aici sus mai are o bandă, cum aș putea să-i spun, mai colorată, dacă vedeți, care poate fi pusă pe mai mult. Vedeți dacă, cum să vă arăt. Vedeți aici. Aici așa. Are două porturi din astea și poate fi pusă să fie mai lungă, cumva, dacă vreți să spuneți, sau să fie chiar fixă. Oricum, când vă stă pe cap, vă stă lipită de cap. Chiar sunt bune izolatoare, nu prea se aude nimic ca pe afară. De grele nu sunt grele, are la fel două porturi. Acest port, când o să vă vină, aveți aici un port și cu chestiile astea trebuie să le uniți. Așa. Și are aici două porturi, care unul, cel cu verde, este care pentru căști și cel cu roz este pentru microfon. Dar asta nu prea înțeleg la nicio cască dacă bagi la cu microfon, că nu te ajută cu nimic, că tu oricum vorbești cu microfonul, adică cumva știți. Aici în partea asta mai are și butonul de cât de tare să se audă, chiar foarte tare. Când stați așa, îl puneți, nu mai aveți pe aici prin cablu, ci direct de aici. De aici din spate, portul
După cum v-am spus, după o săptămână, aproape două, m-am jucat multe jocuri cu ele, am ascultat și muzică, basul se aude chiar tare. Acum nu prea pot să vă arăt cât de tare se aude basul, dar vă spun eu că se aude tare, adică am pus câteva muzici cu bas și chiar bam, se aude tare. Casca și ea, dacă o dai la maxim, poate să tune, să fulgere, că n-auzi absolut nimic prin ea, dar abia se aude. Are și acești bureți foarte moi. Îmi place mult care este forma, nu are, să spunem, e rotundă, ci cumva dreptunghiulară, dacă vă uitați. Da, place foarte mult și cu microfonul, cu tot are un design frumos și pentru prețul de doar 200 și ceva de lei este chiar tare. Eu am cumpărat-o din magazin împreună cu tastatură. Dar la tastatură asta am cumpărat-o din același magazin, am vrut să spun. Asta le-am cumpărat înainte cu vreo 2 săptămâni și tastatura am cumpărat-o de pe același site, numai că căștile le-am luat din magazin și tastatura am luat-o după internet. Și este chiar îmi plac foarte mult aceste căști. Am crezut că nu o să fie chiar atât de tari, dar se aud bine, nu ai niciun stres, că ele sunt foarte confortabile. Acum e o perioadă de obișnuită, se spune că aveai înainte câteva căști care erau căștile tale de vreun an, doi, deși am avut niște căști care le-am avut 3 ani de zile una după alta și când mi-am luat astea, s-a părut că e ceva schimbat, trebuia să se obișnuiască și cumva urechile, știi, cum să stea pe cap. Dar îmi plac foarte mult cum sunt aceste căști, nu sunt foarte scumpe. Prima dată m-am gândit să-mi iau cele care sunt wireless și au și RGB pe aici, dar erau vreo 500 de lei deja și nu merita să dau chiar atâția bani, pentru că eu nu lucrez cu muzica să fac de chestii astea care necesită chestii pentru căști mai scumpe. Eu pentru gaming și pentru mai asculta muzică din când în când. O părere din 5, eu le dau 5 stele, nota 10. Chiar sunt foarte faine, sunt flexibile. Uitați, deci mai tare m-am frică să nu le rup, dar n-ar trebui oricum. Oricum sunt foarte flexibile, sunt foarte, foarte tare, le recomand precis, chiar și tastatura. Am mai jucat câteva jocuri, am mai jucat ieri puțin Fortnite, chiar și ea se simte foarte tare. Se simte foarte tare. Până acum am să vă spun și peste vreo săptămână sau ceva după ce mă joc mai mult timp și cu tastatura. Am să vă spun dacă merită și ea, dar până acum, după design și toate chestiile care le are, pentru prețul de doar vreo 300 și ceva de lei, chiar merită o tastatură. Orică îți cumperi una de poate 1000 de lei, n-are mai tare, doar că aia e firma sau chestiile, dar cele de la Kiris chiar fac chestii tari și am și mousepad-ul ăsta care mi merge foarte fain și cele de la Logitech, că sunt niște chestii foarte tare, am căști, mouse de la Logitech, am deskmat și cu tastatură de la Kiris. Merită toate. Căștile, cum spun, le recomand foarte mult. Ok, cam atât și cu acest videoclip pe astăzi. Următoarele, ori mâine, ori vineri, nu știu, ori mâine, joi sau vineri, o să apară un videoclip cu noua mea kendamă și aceea am cumpărat-o deja de ceva timp și am testat-o. Și aceea tot de la chinez este, numai o să vedeți că este ceva mai tare. Nu ca și cealaltă. Am văzut că a făcut multe vizionări și am să fac niște scheme cu ea. Cam atât cu acest videoclip. Vă rog, dați un like, un subscribe pentru că mă ajută chiar foarte mult să ne strângem acolo 20 de abonați. Iar până data viitoare, eu am fost Andrei. Pa, pa!